Contact, direct, realizat pe teren. La 6 mai curent se ridică cortina ediției a 44-a a Zilelor de Teatru ale Românilor din Voivodina. Se vor prezenta 6 spectacole. Despre problemele cu care se confruntă referitor la pregătirea unui spectacol, fie ele financiare sau de altă natură, am stat de vorbă cu reprezentanții a 3 societăți culturale, Alibunar, Coștei și Straja, cu ceilalți 3 în proximele emisiuni. Convorbiri realizate de Felicia Ivașcu. 19 martie, sâmbătă trecută, la Alibunar a fost ședința Consiliului Administrativ al Uniunii Teatrelor și totodată a Consiliului de Organizare a Zilelor de Teatru din anul acesta. S-au constatat membrii care sunt în Consiliul de Organizare. După cum se știe, fiecare trupă de teatru care participă la Zilele de Teatru are dreptul la un membru în Consiliul de Organizare. S-a ales președintele, Marius Rămeanț din Uzdin, și s-au adus unele hotărâri. În primul rând s-a adus hotărârea despre calendarul zilelor, care când participe, urmând ca deschiderea să fie la Uzdin pe data de 6 mai anul curent. Zilele o să se desfășoare între 6 și 15 mai. Pe data de 15 mai la Alibunar o să fie închiderea zilelor. S-a hotărât ca anul acesta să fie doar o trecere în revistă a teatrelor, dat fiind faptul că nu o să avem juriu. Și cam astea au fost hotărârile aduse la ședința respectivă. Cât eu mă aduc aminte, de când sunt prezent în cadrul Uniunii Zilelor de Teatru, din anul 2000 și din 97, de când s-a reactivat trupa de la Coștei, așa ceva nu s-a întâmplat. Cred că acest lucru nu e bine făcut. Îmi pare rău că nu am putut să fiu prezent la ședința de la Libunar de sâmbătă de la ora 12. Tot timpul am și zis, de ani de zile, să nu se organizeze ședințele sâmbătă și la orele amiezii, din cauza că mai mulți oameni sunt ocupați în perioada aceea, dar asta, nu știu de ce s-a întâmplat așa, oricum nu am putut să fiu prezent la această ședință. Anul ăsta, noi, zilele de teatru, nu sunt competitive, adică nu avem juriu, din cauza că, trebuie ca să vă spun, știu că nu au aprobat nimeni dintre oamenii ăștia care au contactat și cine au contactat cu ei, am fost la ședință ca un membru nu al președinției, că nu sunt membru al președinției, dar un membru al echipei din Straja care ne vin la zilele de teatru. Nimeni nu ne-a spus, am contactat pe omul ăsta, pe ăla, pe alt, nu a vrut nimeni. Nu vrea nimeni juriu și anul ăsta nu o să avem juriu. Consider că un juriu trebuie să existe. Într-un fel, noi anul acesta am întrerupt tradiția de 44 de ani, adică 43 de ani, ai zilelor de teatru. Dacă în 43 de ani, în fiecare an s-a putut găsi un juriu, nu văd de ce anul acesta nu s-ar fi putut găsi. Dar asta a fost hotărârea care a fost adusă. Sincer, sper să se schimbe. Dacă nu, cum am spus, în sensul alegerii unei trupe de teatru ca fiind cea mai bună, cel puțin pentru actori. Eu personal consider că dacă se dă o diplomă la un actor, nu se pierde nimic cu asta. Chiar din potrivă, îl facem să mai vină la zile, îl motivăm într-un mod să participe la zilele de teatru. Un juriu consider că se poate alege întotdeauna. Nu putem să spunem că românii sunt minoritatea cu cei mai mulți intelectuali față de numărul de români care trăiesc în Serbia și totodată să spunem nu avem pe cine să alegem în juriu.
Juriul nu poate anul ăsta, primul an la zilele de teatru, el să spună ce scenografie tu ai sau cum îți joacă ții copiii de bine sau oamenii sau cum. El trebuie să fie 2-3 ani ca să vadă trupa, da învățează, merge în sus, da merge în jos, da scade, da stagnează, da stă pe loc. După asta să ia și să împarce locul 1 sau locul 2. Când este vorba despre calendarul zilelor, oricum sunt mulțumit. Ali Bunaru o să participe pe data de 12 mai, la cererea noastră. Unul din actorii noștri nu o să fie prezent din 6 până în 10 mai și din cauza aceasta am cerut să participăm mai târziu, așa că ni se da data de 12 mai. Cu asta sunt mulțumit. Nu sunt mulțumit cu hotărârea care a fost adusă să nu se dea premii. Aș fi acceptat și accept să nu se dea premii unei trupe de teatru ca atare, deci locul 1, 2, 3 pentru o trupă de teatru, dar nu sunt de acord cu hotărârea să nu se dea premii nici la actori. Din ce cauză? Toți actorii noștri, pe lângă faptul că sunt actori, lucrează și altceva. Asta că actorii sunt, fiindcă sunt amatori, nu au nici un premiu, nu au nimica. Ar trebui stimulați într-un fel ca să mai vină la teatru. Dacă nu se dă premiul 1 pentru cel mai bun actor, premiul 2, premiul 3, nu văd cum putem să stimulăm pe acești oameni să vină și în continuare la teatru. Nu, să nu fiu înțeles greșit. Nu zic că lucrăm pentru premii. Deci, întotdeauna am susținut că, mai ales trupa din Ali Bunar, nu ne interesează premiile. Niciodată nu am vrut să facem teatru pentru premii. Întotdeauna am făcut teatru pentru noi și pentru publicul care venea să ne vadă și care se bucura la fiecare piesă noastră. Dar totuși consider că ar trebui unele premii date pentru actori, actrițe și debutanți, desigur. Concret, când este vorba despre juriu, eu personal nu aș fi fost de acord ca să nu fie juriu. În principiu am fost la ședințele precedente care au fost în cadrul zilului de teatru. Am fost pentru mai multe variante. Sau un membru al juriului, sau 3 membri al juriului, sau au fost diferite propuneri. În sfârșit, când a ajuns momentul când trebuia să se hotărască, cineva a dat cu bătul în baltă, într-un fel. Cred că ediția din anul acesta nu o să mai aibă însemnătatea și farmecul ăla care l-am așteptat, mai puțin eu personal, dar cred că și oamenii din alte sate care joacă teatru, din cauza că le-a însemnat foarte mult decizia jurului. Cu totul că au fost mulți ani și de diferite ori nemulțumiri, dar asta a menținut ca să se facă teatru în satele noastre care au mai rămas să facă teatru. Cred că este o greșeală strașnică după mine, dar o să vedem ce se va întâmpla din moment ce nu o să fie juriu. Problema e al mei mare că nu decid niște oameni care nu sunt n-au trupe de teatru. Asta e a mei mare problem și asta am spus. Am spus și anul trecut, în 5 sau 6 mai 2015 anul, la televizie Bună Seara Voivodină, Straja va făcea teatru și mai departe. După deciziile care s-au adus, am vrut ca să mă retrag cu trupa, pentru că așa au fost vorba cu copiii. Nu ne retragem pentru că ne-am evit. Numai cred că la anul ce vine nu mai ne vin la zilele de teatru, dar teatru în Straja va fi și mai departe. Consider că trebuie încă mult lucrat la acest lucru ca să ajungem acolo unde am fost prin anii 70 sau 80, când la zilele de teatru participau 10 sau chiar și 15 trupe de teatru. Oricum, în fiecare an, dacă vine o trupă de teatru în plus, este un succes pentru noi. Nu știu din ce cauze am ajuns în situația asta ca să
participe așa puține trupe. Un număr de 6 trupe totuși consider că este un număr mic și trebuie să insistăm să fie mai multe trupe de teatru. Desigur, una din problemele acute este starea căminelor culturale de la noi. Deci nu știu nicio localitate care să spună la noi în căminul cultural totul funcționează perfect. Este și perioada când se desfășoară zilele de teatru, face o problemă. Deci zilele de teatru sunt de obicei în aprilie sau ca anul acesta la începutul lunii mai, ceea ce prevede că să se lucreze iarnă. Căminele culturale nu au încălzire. Sunt condițiile astea care sunt nefavorabile. Desigur, sunt și banii la mijloc. O piesă de teatru să fie un spectacol, trebuie un regizor profesionist, trebuie un scenograf, trebuie costumograf, trebuie mult de puse cap la cap. Un regizor în situația actuală costă în medie la 1000 de euro, un scenograf ceva mai puțin, dar oricum sunt mulți bani la mijloc care trebuie plătiți, care nu se pot acoperi. Unele trupe, chiar și trupa noastră din Alibunar, ne-am regăsit așa că lucrăm cu amatori. Deci nu lucrăm cu regizori profesioniști, nu lucrăm cu scenografi profesioniști, lucrăm cu amatori. Asta, în primul rând, are o cădere de calitate, să zic așa. Deci nu este calitatea adevărată. Nu asta reprezintă teatrele de la noi. Dar în situația actuală suntem nevoiți să lucrăm în modul acesta. Suntem 6, dar și anul trecut am fost tot 6 trupe de teatru, au făcut teatru la noi în Banat. Din cauza straja ei nu au fost prezenți în cadrul zilelor, dar au prezentat și ei o piesă, așa că cred că doar că suntem acum la oaltă toți 6, nu 5+1. Dacă cineva dorește să joace teatru, poate să-l facă. Noi am demonstrat la Coștei că putem face teatru, am făcut 3 ani și fără căminul cultural. Într-o condiții strașnice. Dar am vrut, noi care am fost acolo încadrați, am vrut să-l facem teatru și a ieșit. Așa că cred că asta nu este nicio scuză la nicio o trupă, la niciun sat, doar într-un fel pentru a noi, nu că se tragă cineva la răspundere, dar dacă le-ar spune cineva faceți teatru, cu aia ei se apără și să zic că nu au spațiu. Așa că eu cred că situația e cu tot altcum. Nu este voință pentru a se face teatru. Dacă am dorit să fie totul la un nivel ridicat, să lucrăm cu profesioniști, deci regizor profesionist, scenograf, costumograf, muzică profesionistă, toate astea, eu zic că sub 200.000 de dinari sau 2000 de euro nu se poate pune un spectacol la un nivel. Și pe vremuri se poate spune că trupa de teatru din Alibunar lucra chiar în acest mod. Da, cândva lucram cu profesioniști și se vedea faptul acesta. Cu regizorul Alecu Croitorul, de 3 ori am luat marele premiu. O singură dată am luat cu marele premiu cu regizor amator. Este diferență. Pentru a pune în scenă un spectacol depinde de mai mulți factori, într-un fel. Primul moment este adunarea trupei. Avea actori care să joace acest teatru. Desigur că ei toți vin benevol, nimeni dintre ei nu cere nimic. Când este vorba despre partea regizorală, este nevoie de regizori, dar asta este o problemă care fiecare se descurcă așa cum poate și cum știe. Alți regizori sunt mai ieftini, alții mai scumpi, alții vin din dragoste față de teatru sau față de localitate sau față de sat.
concret în cazul nostru, noi avem norocul acela ca domnul Vlădulescu să vină la Coștei și doar să-i achităm piesele de drum și alea nu le achităm toate din cauza că nu avem bani de ajuns pentru el, pentru transport. Așa că nu pot să spun o sumă precisă, depinde și de scenografie, depinde și de piesa care este montată. Nu pot să vă zic concret cât costă o piesă de teatru. Ca să se pune în picioare un spectacol sau să termine un spectacol, nu-ți trebuie niciun dinar. Trebuie să ai numai voie și forță. Straja va juca teatru și atunci când nu mai fie bani. Și va face teatru până sunt eu. Nu este vorba de bani în zile de teatru. Este vorba că lumea în ziua de astăzi e tot mai haloasă. Am stat cu un om mare de vorbă și m-a spus: Ionele, a trecut vremea de a fi cineva. E vremea de a avea. Și lumea nu mai se uită că eu vreau să fiu și eu la televizie, sau vreau să fiu regizor, sau vreau să joc în trupa de teatru. Să uită câți bani este. Trupa de teatru din Straja nu joacă pentru bani. Normal că nu putem să spunem acum că nu jucă nici pentru premii. Dar nu-i problemă, nu jucă nici pentru premii, că la anul ce vine, dacă ceva nu se schimbă, văd că și este mulți oameni care spune: noi finanțăm Uniunea Teatrului, noi dăm bani, noi un alta. Dacă ne ajunge la probleme, spune: noi nu ne amestecăm. Păi dacă voi nu ne amestecați, atunci nu mai nici finanțați. Deschiderea va fi la Uzdin pe data de 6 mai, pe data de 7 mai urmează Straja, 8 mai Vârșețul, 12 mai Alibunaru, 13 mai Coșteiu, în 14 mai trupa de teatru din Torac și în 15 mai închiderea la Alibunar. Noi sperăm să vină teatru profesionist din Vârșeț la închidere. Deși aici este o problemă, nu putem să facem închiderea în Căminul Cultural din Alibunar, fiindcă este în stare de nefuncționare, dar am primit la dispoziție sala mare a adunării comunale. Acum nu știu cât convine la teatrul din Vârșeț să prezinte un spectacol în sala aceasta, dar sperăm totuși să găsească o piesă, un spectacol adecvat cu care să se prezinte la închidere pe data de 15 mai la Alibunar. Când este vorba despre teatrul din Alibunar, noi anul ăsta ne prezentăm cu o comedie neagră. Este vorba despre piesa Soția dumneavoastră are picioarele păroase, scrisă de Slobodan Matković din Ceaceac, de altfel cunoscut ca un om de satiră. Și zic că este o comedie neagră, fiindcă prezintă războiul din alt unghi de vedere. Sper că publicul o să primească bine spectacolul nostru. Este vorba despre o trupă armată care a primit datoria să apere o clădire a Spitalului de Nebuni. Până la urmă se vede că totuși nebunii sunt mai deștepți decât armata și că războiul nu duce niciunde. Sper să, încă o dată zic, publicul să accepte vederea noastră asupra războiului și cum o să punem acest spectacol. Și anul ăsta lucrăm cu regizorul Stefan Evgenievici, cu care am lucrat și anul trecut și în urmă cu 3 ani. Și a plăcut publicului felul în care el a pus spectacolele, așa că de asta am continuat cu dânsul, deși trupa noastră din Alibunar niciodată cu un regizor nu a lucrat mai mult de 3 ori. Nu am datele precise despre ce s-a întâmplat tot la ședință, la teatru. Îmi pare rău încă o dată că n-am putut să fiu prezent.
nu știu cine o să decide pentru actorul serii. Cine este omul acela care acordă actorul serii premiul acela, din cauza că poate să fie și o problemă în cadrul trupelor, dacă nu este într-un fel corect decernat acest premiu. Cred că actorul serii a făcut într-un fel și bine în cadrul trupelor, dar cred că a făcut și unele, să zic așa, și unele mici probleme. În situația aceasta, că nu avem juriu, înseamnă că, concret, Uniunea Zilelor de Teatru intră acum în varianta, acum suntem, sau nu știu cine o să fie, oamenii aia care o să decide care este actorul serii. Cred că este greșit total. Dacă nu avem juriu, nu-l avem pentru nimic. Îl avem pentru tot sau nu-l avem pentru nimic. Așa este un joc care poate să aducă la unele probleme, dar sper să nu fie începutul terminării zilelor de teatru. Vin la ședința de sâmbătă care a fost, tot a fost regizat pe aici. Am putut numai să arăgic 20 și să spun că dacă nu e în competiție, nu merge în competiție ca să dea locul 1, 2, 3, atunci nu poate să împarte nici 1, 2, 3 pentru roluri. Dacă omul acela nu e competitiv să spună care e teatrul ăsta al mai bun, că el nu e regizor, pentru că el nu dă locul 1, 2, 3 la regizor. El dă la teatre. Și asta e un lucru foarte mare. Sper că nu o să fiu înțeles greșit. Dacă nu se poate să se dea la teatru locul 1, 2, 3 la o trupă de teatru, înseamnă nu se poate nici să se arangheze rolurile feminine sau rolurile masculine. Înseamnă omul nu-i competitiv pentru așa ceva. Anul acesta, singura diplomă care se dă pentru actorie este premiul Actorul Serii, care îl va decerna Consiliul de Administrare al Uniunii Teatrelor în fiecare localitate după spectacol. Pe lângă aceasta o să se dea diplome la toți debutanții care anul acesta prima dată urcă pe scenă. Ceea ce bucură este faptul că sunt foarte mulți debutanți. Numai la Vârșeț sunt în jur de 30 de debutanți care o să urce anul acesta prima dată pe scenă. Noi la Alibunar o să avem câțiva debutanți, o să fie debutanți și la Uzdin și la Torac. Este un lucru care ne dă o speranță că teatrul o să continue încă mulți ani. Au fost unele probleme în cadrul Uniunii, propuneri de unele schimbări, de a forma o nouă adunare, de a organiza diferite lucrări și cred că cu asta, nu știu, în momentul de față, nu știu ce o să se întâmple. Asta nu înseamnă că, concret la Coștei, eu am și spus, doar Coșteiul de la formarea Uniunii, de la instituționarea ei de 20 de ani, doar noi în primul an nu am participat în 96 și din 97 am fost prezenți la toate edițiile. Cred că prietenii mei de la Uzdin s-au supărat și despre ceea ce am vorbit eu și la adunarea anuală când era, dar asta e. Eu n-am spus că nu au dat ei mai multe piese, dar noi am fost în continuitate 19 ani, 19 piese și anul acesta o avem cea de 20-a piesă care a mers tot timpul și așa că îmi permit să vorbesc și unele lucruri care poate că cineva nu o să le asculte așa cum trebuie sau o să se supere sau o să zic că tot Viorel Bălăgean propune unele lucruri,
și el este nemulțumit. Nu, eu sunt mulțumit, din cauza că dacă nu aș fi fost mulțumit cu Uniunea Zilelor de Teatru, nu am participat. Înseamnă, nu am fi avut 20 de piese, am fi avut 1, 2, 3 sau 5 sau nu știu câte. Așa că Coșteiul participă la zile și anul acesta. Coșteiul dorește să se mențină zile de teatru, dar nu știu ce se va întâmpla. Nu mi este clară situația nici în momentul de față ce se întâmplă la închiderea zilelor de teatru. Din cauza că au fost unele idei pentru ca teatrul profesionist să vină la noi la zilele de teatru, la închiderea zilelor, se prezintă un spectacol din repertoriul lor. Nu a fost concret pus, trebuie să vină neapărat cu piesa asta sau cealaltă. Nu știu ce se va întâmpla. Toți au zis că eu sunt contra. Nu, eu nu sunt contra lor, din cauza că putem să vedem ceva și de la ei, să vedem ceva nou. Ar și trebui să fie, să vedem ce lucrează profesioniștii. Oricum, am avut și o altă variantă. Pentru închidere am putut să aducem un teatru din Viena să joace o piesă de teatru în limba română. Nu s-a acceptat din cauza că trebuie să vină profesioniștii noștri. Bine, e bine să vină profesioniștii noștri, numai trebuie să-i vedem pe data de 15. Vin sau nu vin? Este probleme mari în Uniunea Teatrului, nu ori trecut cu direct, pot să spun, ori trecut vremea comunismului. Nu mai este că cineva poate să conducă și alălalt să lucre. O lucrăm toți și toți conducem, nu putem nici să lucre, nici să conduc. În ultimii ani au fost încercări mai multe pentru a organiza mese rotunde la Uniunea Zilelor de Teatru. Nu a fost un interes prea mare. Au venit, într-un fel, toți oamenii aceia care deja sunt încadrați la teatru și în momentul de față, nu știu, cred că nu s-ar... După mine, poate să se organizeze o masă rotundă, dar cred că nu ar avea niciun efect ca să se desfășoare la închiderea zilelor de teatru. Un lucru nu am amintit. Deci, pe data de 15 mai, cu ocazia închiderii zilelor de teatru la Libunar, o să avem și lansarea de carte, mai bine zis, monografia Uniunii Teatrelor și a funcționării în ultimii 20 de ani. Da, autorul este Dimitrie Miclea. Este o carte bogat ilustrată, care conține multe fotografii din ultimii 20 de ani a zilelor de teatru. Cred că foarte mulți actori o să se regăsească în fotografiile respective și este un fel de contribuție. Eu sper ca autorul să trăiască încă mult timp și să poată peste 10 ani să tipărească încă o carte de genul acesta, fiindcă e păcat să se uite cine a participat la zile. La închiderea zilelor va fi marcat și jubileul 20 de ani de existență a Uniunii. Da, după cum am spus, atunci va fi lansarea de carte a 20 de ani a Uniunii și totodată se va marca jubileul de funcționare a Uniunii Teatrelor în modul acesta în care funcționează azi, care practic a fost înființată în 1996 anul, deși zilele de teatru, după cum știm cu toții, durează mult mai mult, din 1973, când a fost prima ediție a zilelor. Dar Uniunea, în modul actual, funcționează din 1996, deci sunt 20 de ani de funcționare a Uniunii și am dorit într-un mod să sărbătorim acest eveniment. Deci, cu ocazia 20 de ani de existență a Uniunii Teatrelor, am adus hotărârea în cadrul Consiliului de Administrare a Uniunii Teatrelor să se împartă diplome celor mai merituoși actori, regizori, scenografi, oameni care au ajutat zilele, oameni care au fost
în primul Consiliu de Organizare și deci toți aceia care merită să primească câte o diplomă. Sperăm să nu uităm pe nimeni și din cauza asta la fiecare trupă care încă participă în cadrul zilelor, deci este vorba de aceste 6 trupe care participă anul acesta, fiecare dintre ei are dreptul să, pe lângă propunerile Consiliului de Administrare, care sunt, dacă nu mă înșel, undeva în jur de 80, are dreptul să propună încă 3 oameni din localitatea lor care să primească această diplomă de merit, iar trupele care au participat înainte, dar nu mai participă în ultimul timp din diferite motive, au dreptul la câte o diplomă în plus pe lângă oamenii care sunt pe lista noastră. Cred că închiderea zilelor o să fie doar jubileu, din cauza că nu văd pentru ce s-ar închide zilele de teatru, nu văd cine ar putea să discute despre ceea ce s-a întâmplat la zilele de teatru. Dacă trebuie noi, care suntem, care avem trupe, noi putem și într-o ședință la zile, la Uniunea Zilelor de Teatru. Cred că total eșec pe tema aceasta din moment ce nu avem juriu și nu avem decizii. Nu înțeleg cum s-au gândit colegii mei la închidere, din moment ce facem la închidere și ce se întâmplă la închidere. Cred că nu mai are niciun efect închiderea zilelor, ediției din anul acesta. Poate că asta a fost ideea din cauza că au fost unele idei pentru marcarea a 20 de ani a existenței Uniunii și ideea președintelui Uniunii a fost, într-un fel, mult mai să apară, să fie mai mare, mai grandioasă, mai nu știu cum. Și din moment ce nu s-a reușit, nu s-au primit banii necesari pentru a se organiza în modul acesta, cred că acum a fost momentul și au prins momentul pentru a organiza jubileul la închiderea zilelor de teatru. Cred că este total o greșeală, după mine, strașnică. Dar asta e. Vreo 7 ani de zile Straja nu a avut teatru din cauza că n-am avut cămin cultural nici de fel. Înseamnă, n-am avut cămin cultural. Nu cineva să spună că ori avut cămin și nu ori că au picat o grintă. Nu. În 2000 anul, 2001, cred că, sau 99 anul, dar cred că 2000 anul, când am luat locul întâi, la repetiții, seară de seară, prima dată, 15 minute, iarna, cum a fost o nins, o viscolit, 15 minute, am scos cu lopata zăpada de pe bină. Asta nimeni nu știe și am luat locul întâi. Poate cineva să-mi spună că eu la mine că îmi ploaie. Păi suice pe casă și pune țâgla. Vrei să-ți vin eu de la Strajă să-ți pun țâgla? Păi nu mă spune. Vă vin și vă pun o țâglă, 2, ce vă trebuie și vă repar ca să nu vă ploaie. Dar nu pot eu să vă chichesc căminul. Noi am jucat și am luat primul loc și am scos șeriul s-o văzut, care poate ca să vă spună numai domnul Ionu Moran, Traian Manescu, Laurențiu Căldare și toți ăștia care am jucat, sus s-o văzut șeriul. Dacă ne-o nins pe noi pe bine și noi am avut repetiții. Spune și noi, n-avem încălzire. Păi nici încălzire n-am avut, dar să nu mai vorbim că o nins pe bine. Noi avem repetiții nici. Până mâine seară să se umple de jumătate de metr, dacă poți, sau dacă o viscolit, ai cu lopata lapătă. Numai nu poți ca să lapeți picolul pe sus, pe plafon. Trebuie ca să puni în căruț și cu căruțul tumna prin sală, să ieși tumna de partea altă, să ieși afară din bine să lapeți zăpada. Și tot n-am renunțat. Nu renunță Straja, nu se renunță la teatru niciodată. Are să renunțe la zilele de teatru, dar la teatru nu. În fiecare an, Uniunea Teatrelor concurează la Ministerul de Cultură, la Secretariatul de Cultură, la Secretariatul pentru Minorități. Anul acesta știm cu toții care este situația în bugetul statului și că s-a micșorat suma prevăzută pentru cultură. Uniunea Teatrelor funcționează numai datorită Consiliului Național al Minorității Române, care anul acesta
ne-a dat pentru începutul zilelor o sumă de 200.000 dinari și asta ne-a ajutat foarte mult. Să nu zic extraordinar, că dacă nu ar fi fost acești bani, nu știu cum am fi început ediția din acest an. Dacă am înțeles bine, urmează încă 100.000, tot din partea Consiliului Național al Minorității Naționale Române, și pe urmă să vedem de la secretariatele pentru cultură și minorități sau de la Ministerul pentru Cultură câți bani vor ajunge. Sperăm că o să fie bine și că anul acesta să ducem la bun sfârșit zilele de teatru. Sigur că vor reuși să ducă la bun sfârșit și ediția 44-a.